Dacă ardeii din grădină se dezvoltă greu, în primul rând trebuie să știți că ardeii nu cresc bine în soluri acide, deoarece nu pot asimila substanțele nutritive din sol. Când tufele de ardei încep să înflorească și să rodească, ele trebuie fertilizate cu îngrășăminte naturale, bogate în potasiu, care stimulează rodirea abundentă. Un îngrășământ natural bogat în potasiu, magneziu, calciu, fosfor și alte 50 de elemente este cenușa din lemn. Avem nevoie de aproximativ 2 pahare de cenușă pe care o dizolvăm în aproximativ 10 litri de apă, iar apoi o lăsăm la macerat cel puțin 24 de ore. Soluția de cenușă capătă o culoare ușor gălbuie. Cu această soluție se udă ardeii după ce au fost în prealabil udați, pentru că această soluție se aplică pe solul umed pentru a se absorbi mai bine de către ardei. Pe lângă cenușă, eu mai aplic și alte tipuri de macerate. Am în permanență macerat de coada calului, macerat de tătăneasă și soluție din coj de ceapă, foarte bogate în potasiu și în multe alte elemente minerale care sporesc producția de ardei. Ardeii rodesc mult mai repede și sunt nenumărați ardei pe tufă.